Eu joc horror. N-ați văzut asta niciodată. M-am căcat pe mine mai devreme, că m-a omorât. Mamă! Ăla-i handicapat. M-am căcat pe mine mai devreme. Să-mi bag. Oi, să-mi bag piciorul. Mamă! Nu vreau să piciorul. Ei. Ce? Cred că nu spreu. Da, cred că l-am pierdut. M-am căcat pe mine. Ce e asta? Ce e asta? Bă, ce e asta? Ce asta? Nici nu găsesc eu. Dar nu uite ce mai vorbești pe de am pile de găină, frate. Am făcut primul de la... și l-am scăpat ușor. Da, și am ajuns aici. M-am spus într-o gaură. What the fuck? What the fuck? What the fuck era aia? Da, să nu. M-am căcat pe mine. M-am căcat pe mine. M-am căcat pe mine. M-am căcat pe mine. Ce-am chile de că e una. Bă, mamă, m-am căcăcit pe mine. Mă joacă joc horror și m-am căcăcit pe mine. Mamă! Mamă, de nu vine să-i trag o palmă. Păi, dai-mă de aici. Uite, de acolo am picat eu. Uite, de acolo am picat eu. Ești negru urât. Oh, nu. Oh, nu. Următor. Mai multă. Băi, cum m-a căcat pe mine,